împreună cu Edi și o să ne jucăm câte o misiune. Mai întâi Edi, că Runda trecută Alex a fost. stai alea că să fii. Hai, ce misiune avem? Acolo, ți arată pe hartă, Edi. Mă, aici, nu acolo, uite aici, asta. Și dai. Da. Acolo e când vrei să te pui pe obiecte, Edi. Mă, nu știi să joci. Mă, uite așa. Și ți-i apăsat, după aia dai drumul. Ți-i apăsat, dai drumul. Ți-i apăsat. Dar eu unde mă duc? La misiune te duce. Am văzut că v-a plăcut oarecum episodul, primul episod și am zis să continuăm. Ok. Exact. We interrupt this program Hai, to mă, bring cine? you a special Da? report. Da. A fire has broken out. Vreau să citească lumea. Și ce? Hey, little rascals, don't you guys know there are easier ways to get a ride in this city? It's free radicals, punk. And you can't stop our message. Let me guess. You guys want to tell me that I can save money on car insurance. The free radicals can't be stopped by the law or a freak in a spider costume. And soon, New York will be ours. Nu te baci cu... Bate-te cu ăla. Du-te, bate mașina, cred. Ia bate mașina. Cum, bă? Stai la cădă. Tu vrei să joci? Ce ai? Te urci pe ea? Da. Bate. Bate. Vezi că te omoară. Care mi Mai este. Urcă-te. Da. Vezi că ai minute. Și ce să fac la mine? Ce să faci? Grăbește-te mai rapid. Unde să merg? În lună. Zi și mie unde să merg. Dă încoace. Dacă nu știi să vezi. Gata, merg. Conduci. Să te faci. Te leacă, să te bag în mașină. A, uite, ceva aici, sus. Băi, vezi că Da, dă-te, frate, că tu nu vezi că avem și timp. Bun. Rămas, te leacă. Ca asta era. Ok, și ce cu asta? Ce trebuie să fac? Uite. Am luat din viață. Este, trebuie să bat asta. A, nu trebuie să bat oamenii de aici. Nu știu ce trebuie să fac. Că n-am apucat să citesc. Uite oameni. A, trebuie să... Gata, m-am prins. Ce? Să aper mașina. Cred. Yes. Da. Și după aia eu fac misiune. Trebuie să rezist, cred. Trebuie să rezistă. 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1. Și-am pierdut, cred. Bun. Bun. Acum eu fac. Dar tu încolo să. Eu fac. Aștept. Asta grea, trebuie să mai fac una. A scăpat ceva prost. What do we have here? Înțelegi, I didn't figure that the free radicals would have science homework. Dr. Tina Green, huh? It looks like the good doctor's next appointment is with the amazing Spider-Man. Ok. Mai fac Hai, acum eu. Nu, mai jucam misiunea. Mai joci tu. Du-te la misiunea cealaltă. Stai un... Uite unde zice, uite aici zice. Știi să joci? Dacă nu eram eu, ce te face? Om! Du-te mă la misiune. Mă, aici, aici. Mă, tu știi să joci. Sari. Băi, frate, dă încoace. Se vede că nu știi să joci. Poți să te cați pe clădire. Du-te pe o clădire. E pe clădire, cred că e. Mă. Breaking news. Mă, du-te. Mai sus. Da, aici. Mai sus. Mai în partea aia. Uite, am văzut eu. Mă, pe clădirea asta. Păi eu ce fac? Vede că e nou. Accept. Sau Exit. exit înseamnă ieșire. Exit Romania. Ieșire I din don't know what a România. psycho gang like the radicals would want with genetic research, Hai zi. but something tells me it isn't about Okay, their fuck. healthcare plan. I Sure. need to pay this Dr. Green a visit. Wow, there's never any downtime when your after-school job is being a superhero. I better get over there quick. Trebuie să omoare oamenii ăia. Și ce mare? Nu știi. Unu. N-ai time, poți să te duci când vrei. Da, mă, cine mai tare? Pune și domnița. Ia. Oh. Oi, am luat de jos. Hai, mă. No big deal. Fă asta. Trebuie să faci asta, neapărat. Ce asta? Nothing like decking deadbeats and fighting free radicals to really Stai get cu the old Matiu. heart pumping. Nu, ăsta Nice to fără meet you, mine. Dr. Green. I'm Spider-Man. Uite. Asta, frate, mă. Tu intri aici? Gata. Și acum dă-i aici. Dă-i aici. Da. Stai, că să aici pleci. Dă-i aici, măi! Trebuie să o apă. Mă la mă față. Hey, punk, meet my fist. Băi, te pui cu mine, mă. Joacă. Gata, te-am făcut. Joacă-te că mai sunt oameni, ce crezi? Stai, frate. Hai, mă. Hai, mă. Să fac tot, frate. Super atac, o zis. Băi! Ai grijă, stai pe lângă ea ca să nu o omoare. Hey, what? Băi! Vezi că o omoară aia. Cum o omoară, mă? Good. Vezi Hai, că- acum eu. Stai să vedem dacă mai e. I understand you guys want to see the Stai, cât am doctor, filmat? but you have to make an appointment 9 first. minute.
Am plecat Let's să get back vedeți. to where we left off before being so rudely interrupted. Why do you think the free radicals want your research? Și cam atât cu acest episod. Eu am fost Alex. El a fost Edi. El a fost Edi și stați un pic, dau un pic upgrade. Upgrade. Ok. Ce am făcut? Upgrade. Ce? Mica, stai la că după video îți arăt. Și ne vedem, noi ne revedem data viitoare. Bye bye!